Pot face toate lucrurile prin Hristos, care mă întărește. Căci nimic nu este imposibil cu Dumnezeu. Încrede-te în Domnul din toată inima. Nu te baza pe priceperea ta. Recunoaște-L în toate căile tale, iar El îți va netezi cărările. Fă-mă să aud dis de dimineață bunătatea ta, căci mă încred în tine. Arată-mi calea pe care trebuie să umblu, căci la tine îmi înalți sufletul. Dar voi cânta puterea ta, dis de dimineață, voi lăuda bunătatea ta, căci tu ești fortăreața mea, refugiul meu în vremuri de necaz. Cei care se încred în Domnul își înnoiesc puterea. Ei zboară ca vulturii, aleargă și nu obosesc, umblă și nu ostenesc. Căci eu cunosc planurile pe care le am cu privire la voi, declară Domnul, planuri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o nădejde.